Acesta este o parte din tabelul măsurătorilor zgomotului ambiental din locuință, care a început de la 12,5 Hz până la 2000 de Hz. Deci analiza pe frecvențe aferente determinărilor efectuate în decibeli. Punctul 1, punctul 2, 3, 4, cameră, hol, bucătărie și în afara locuinței. Frecvența de 12,5 Hz îi corespunde la punctul 1 41-45 de decibeli, la punctul 2 38,4 decibeli, punctul 3 51,59 de decibeli. Deci se aude destul de tare acest sunet la mine, pe această frecvență la mine în casă. Voi da pagina imediat și vă voi arăta și restul tabelului a analizei pe frecvențe aferente determinărilor efectuate în decibeli până la 2000 de herți. Așa cum am spus, continuarea tabelului, uitați, cu frecvențele aferente decibelilor măsurați în locuință. La 16 Hz îi corespund decibelii 39,91, 43,06, 50,17 și așa mai departe. La 20 de Hz, frecvența măsurată la 20 de Hz corespund decibelii 38,8, 49,7, 51,78. În continuare, pe frecvența 31,5 Hz, 40 de Hz, 50 de Hz, 63 de Hz. Vedeți, la 100 de Hz, frecvența de 100 de Hz corespunde decibelilor 42,98, 55,5, în cameră 32,48 și așa mai departe. Priviți. 500 de Hz, 600 și 800 de Hz. Deci, s-a ajuns la 1 kHz, asta înseamnă 1000 de Hz, până la 20 de kHz s-au făcut măsurătorile. Cu cât crește frecvența, cu atât scad decibelii măsurați în casă. Am dat rezultatul acestor două rapoarte a măsurătorilor câmpurilor sau radiațiilor electromagnetice și a măsurătorilor de zgomot ambiental din locuințe la organele de anchetă, poliție, parchet, DICOT, precum și la alte instituții sau ministere, inclusiv am trimis sesizări și plângeri către Parlamentul țării, care a adoptat și a promulgat această legislație. Am primit răspunsuri prin care mi se comunică că exced competențelor dumnealor și că nu au posibilitatea de a mă redirecționa către instituția statului care ar putea să ia măsuri în astfel de cazuri infracționale de criminalitate cibernetică. Am primit apoi de la alte instituții guvernamentale la fel aceleași răspunsuri. Mi s-a spus să mă adresez poliției și parchetului din orașul în care eu locuiesc. Am făcut, așa cum am spus, nenumărate plângeri, dovezi. Nu s-a luat nicio măsură până în prezent. Ba din contră, situația infracțională s-a înrăutățit. Violența sistematică prin iradiere electromagnetică la fel a crescut, adică câmpurile și radiațiile electromagnetice emise la mine în casă s-au amplificat, sunetele se aud și mai tare, sunt și mai multe decât înainte, ceea ce înseamnă că
acești indivizi corupți din instituțiile statului care au acces la o astfel de tehnologie, așa știu ei să facă anchetă și așa știu ei să soluționeze problemele, răzbunându-se pe cetățenii care spun adevărul. Deci, analiza pe frecvențe aferente și corespunzătoare decibelilor, vedeți. Cât de tare se aud aceste frecvențe care sunt măsurate la mine în locuință, care în mod normal nu ar trebui să depășească limita prevăzută de legislația zgomotului, legislația referitoare la câmpurile sau radiațiile electromagnetice. Bineînțeles că aceste sunete sau emise pe aceste frecvențe, care în ultimul timp s-au amplificat foarte mult și au crescut și s-au înmulțit frecvențele, sunt folosite ca mijloace de violență, ca să mă hărțuiască și să-mi distrugă sănătatea. Tortura prin sunete și zgomote nu este un secret și nici prin iradiere electromagnetică, la fel. Adevărul trebuie spus, oameni buni, nu trebuie să mai tăcem și să acceptăm să fim hărțuiți și îmbolnăviți. Dar despre vătămările, leziunile la nivel osteoarticular, muscular, neurocerebral, senzorial, care mi-au fost cauzate cu premeditare repetată în acești ani de către acești indivizi angajați din spatele operatorilor de telefonie mobilă, care emit ilegal și abuziv la mine în casă astfel de câmpuri sau de radiații electromagnetice, unele dintre ele modulate pe frecvențe pe care urechea umană le percepe ca și sunete electromagnetice senzoriale. Voi arăta dovezi despre aceste vătămări și leziuni în videourile următoare. De asemenea, voi posta și dovezi cu răspunsul pe care l-am primit de la ANCOM în cele din urmă și implicit Ministerul Cercetării, Inovării și Digitalizării, prin care mi se comunică că aceste benzi de frecvență, despre care am vorbit la începutul videoului, 25-800 de Hz, a căror niveluri maxime de referință prevăzute de legislația actuală sunt depășite cu mult la mine în casă, sunt folosite de către instituții guvernamentale. Deci la banda aceasta de frecvență 25-800 de Hz au acces doar instituțiile guvernamentale, adică indivizi angajați în astfel de instituții guvernamentale, cum ar fi Ministerul de Interne, Ministerul de Externe, serviciile, STS-ul, armata. În schimb, banda de frecvență 3 kHz, 32 de kHz este utilizată atât de instituții guvernamentale, cât și de instituții civile neguvernamentale. Adică, cine sunt aceste instituții civile neguvernamentale? Companiile de telecomunicații, de telefonie mobilă, TV, internet. Ei pot să emită câmpuri sau radiații electromagnetice abuziv și ilegal prin orice aparat cuplat la Wi-Fi, inclusiv prin intermediul telefoanelor noastre mobile, mai ales a cetățenilor și adolescenților care fac parte din grupurile lor infracționale organizate de hărțuire și pe care îi trimit pe stradă și nu le spune mare lucru. Unii dintre ei știu ce se întâmplă, dar sunt și foarte mulți care sunt manipulați și nu știu ce se întâmplă. Îi trimite cu telefonul mobil să stea în apropierea persoanei respective, iar ei, prin intermediul acelui telefon mobil, emit astfel de radiații ilegale care sunt specific direcționate către persoana hărțuită
de domniile lor. De asemenea, voi arăta și răspunsurile și rapoartele false făcute de unii indivizi și individe din instituții foarte importante ale statului român, cum este INSP-ul, adică Institutul Național de Sănătate Publică, care are atribuția de a interveni în astfel de situații și de a proteja sănătatea cetățeanului român.